Salutare, fraților, și bine am găsit la un episod, adică primul episod din Clash Royale. Vreau să fac o serie nouă. Dacă vreți să facem o serie cu acest jocule, să strângem măcar 3 like-uri, că avem puțini abonați, avem 25, foarte puțin. Dar să strângem măcar 3 like-uri și dacă strângem 3 like-uri o să mai fac episoade cu joculețul ăsta. Deschidem și noi chesturile, fraților, și peste 6 ore deschidem chestul ăsta, dar nu peste 6 ore, mai devreme, pentru că am diamante și mi-a picat Legendary Card acum vreo lună, două. De fapt, acum vreo 3 săptămâni. Eu, uitați, avem o grămadă de bănuți și foarte șmecheră, să vedem, putem ne cumpăra. Nu cred că l-am postat. Aba da, l-am, dar nu mai dau 1000 acum. Bun. Haideți, fraților, să ne uităm. Ăsta sunt eu după tabletă, Andrei de GG. Uitați, hai să vă arăt și profilul după tabletă. Arena 5, 1585 de medalii, chestiile astea, oglinda, frezul, așa. Bun. Acum, hai să dăm și noi să ne doneze cineva un card. Dăm la ăsta. Pentru că oricum nu joc cu el, dar... îmi dă 5 diamante, face bine. Deci am mai primit, fraților, încă 5 diamante. Hai să vedem ce misiuni mai trebuie să facem ca să primim diamante. N-am mai filmat, fraților, de mult pentru că am avut de renovat pe aici, prin casă pe la mine. Am avut de cumpărat multe chestii noi și de-aia n-am mai filmat. Adică chestii de mobilier. În fine. Ăsta cred că sunt eu. Nu sunt eu. Ăsta sunt eu. Dragoș versus. Băi, zi, bă. Ok, deci vreau să văd acum ce misiuni trebuie să facem ca să... Deci trebuie să donăm, dar nu pot dona atâta. Măcar undeva, deci, Glory, Reac, Arena 6. Trebuie să ajung la Arena 6, fac. Și ne dă 10 diamante, colect 40 de carduri, fix 39 am, deci nu te cred. Haideți, frate, să jucăm primul nostru meci. Ivan îl cheamă pe ăsta și vă mulțumesc pentru că v-ați abonat mulți dintre voi la mine. Hai să dau puțin mai încet, eu sunt prin căști, nu știu cum se aude. Hai să ținem așa. Am mirosit săgețile degeaba, dar nu mi-am dat seama, asta e soare. Punem frumos Inferno Dragon, fraților, ăsta e cel mai bun card al meu care l-am, Inferno Dragon. Pentru că uitați-vă ce-i face lui ăsta de aici. Dar nu am mai... Deci dăm din ce în ce mai mulți damage și asta e super șmecher. Adică dă acum 100, peste o secundă mai dă 100, odată dă și la ultima oră parcă dă 500, parcă, sau 400 sau 350 sau 380, mai știu. Hai să vedem ce putem face în episodul de azi. Fraților, să încerc ce vloguri mai vreți. Pe canalul Dragoș Gaming DGG, nu Dragoș Gaming DGG 2, Dragoș Gaming DGG, o să vă uitați acolo și să-mi dați niște provocări la ultimul episod. Provocări de iarnă. Adică, nu știu, bate cu capul de pat și chestii astea, pentru că vreau să fac și provocări de iarnă. Știu că am văzut la... Mamă, credeam că aici e alt card, nu știam că ăsta. Deci am văzut la Andy, la lecturatul, și chiar mi-a plăcut și am zis că să fac și eu, pentru că chiar e șmecher. Hai, bubuie, yes. Hai să punem și noi, cred că ne luăm bătaie de la asta, dar nu avem ce face. Punem și 1000 de peca, poate unii dintre voi nu știu jocul, dar mie chiar îmi place jocul, super șmecher. Uitați-vă, fraților, ce mulți de mici a luat. Deci asta e chiar bunicică, dacă nu dă cu săgeți sau cu altceva. Uite, acum ce să-i faci? Ziceți voi, acum ce să-i cer eu ăsta, că punem Baby Dragon. Oleu. Hai, bă, du-te și tu. Mai avem 46 de secunde. M-am obișnuit pentru că pe contul celălalt, când filmam cu Mobizen, puteam să dau cu degetul. Aveam un de la care cu riciu, așa. Aveam un punct de la alb și când dădeam cu degetul,
Licuțul a venit după punctul meu, după degetul meu. Și na, acum nu mai am la nu știu de ce. Hai, fac, what the fuck. 20 de secunde, fac. Hai, repede. Repede! Ce, bă, ce să-i fac ăstuia? Uite-te și tu, ce să-i fac? Uite, aș mai avea, dacă a pus chestiile alea, bă, m-a bătut, bă, ce să-i fac? Asta e soarta. Primul meci pierdut. Asta e soarta, n-avem ce face. Vreau să vedem aici, să vedem Join the Clan, am completat. Bun. Arena 6, asta e soarta, că nu pot să trec acum. God Hair, Collect 40 de ca așa. TV Royale, Watch TV Royale, Replay. Ia stai. Stați așa, fraților. Dăm Watch și ne uităm o dată. Nu știu dacă trebuie să ne uităm la tot. Da, asta e. M-am uitat, fraților, dar nu mi-a dat nimica. Win 1000 cards for tournaments. Turnamentul ăla nu știu cum merge, cum funcționează. Host 100 de diamante fac. Player join a tournament, nu știu ce la tournament. Challenge Strack. Capa. Get 4 wins in single challenge. Păi nu știu challenge. Win. Daria! Vină puțin. Vezi că filmează acum. Fraților, deci dacă mai câștigăm o bătălie, ne dă 25 de diamante. Vrei să te bați cu mine odată, tu pe tableta mea și eu pe tabletă, că să mergi mie 25 de diamante și deschidem chestul ăla acum. Ai zis pe tableta eu și tu pe tabletă. Nu, tu pe tabletă și eu pe telefon, hai. Da. Hai, ia tableta. E sora mea, fraților, în caz că nu știți unul dintre voi. Stătea în camera cealaltă, pentru că stau în camera mea, ei stau în camera ei. Și am chemat-o. Este acolo prea multe. Stai, dăm cu. Uite pe creșul. Stați puțin, fraților, că până o mică. Gata, fraților. Dăm friendly battle. Trebuie să mă las să câștig Daria. Oricum, pune și tu carduri. Că și pe tableta, fraților, am destul de multe carduri bune. Adică am o oglinda care mi se pare cea mai bună. Adică cea mai bună pentru că dacă, de exemplu, zice unul, bă, nu-i mai bună, iată și puțin, nu-i mai bună oglinda decât Baby Dragon, zice unul. Păi și cu oglinda tot poți să pui Baby Dragon, deci oglinda e cea mai bună din tot jocul. Dacă stăm să o luăm logic. Așa, punem frumos, punem asta aici și uita că mă bat cu Daria. Bun. După Daria s-ar putea să nu auzi că vorbește cam încet, dar asta e. Păi de ce mi-ai înghețat ăla? Păi și nu mi-a de mici, nu mi-a din viață. Bun, ăla era frizul, fraților. Hai să vedem acum, să-i dăm lupeca aia. Eu vreau să moară Baby Dragon, nu Infernal. Uite-ați, fraților, cum e ea din viață Infernal Dragon, beles, rău. Fraților, la 10 minute cred că o să închide episodul. Deci la 10 minute. Hai, bă, dați. Bă. De ce îl pun mai mult pentru bombă? Pentru că bomba mi se pare foarte șmecheră. Și ăsta lasă bombă, dar e mai bun ăla. Ăla lasă mai mulți de mici. O să moară. Fraților, în episodul următor o să deschidem chestul. Ai, bă, frate, vorbești serios. Dar nu mai am chiar așa multă viață. Hai, bă, duceți-vă, gata, dar ești Marta. Ba da, ce ți-am zis. Bun, fraților, acum ne dă 25 de diamante, cred că o să chem episodul aici. Fiți pe fază la următorul episod pentru că o să deschidem chestul, magical chest. De fapt, nu știu ce chest e asta.
Acum dăm aici, ne luăm diamantele 25, clam. Ia. Și acum putem să deschidem chestul. Nu, în episodul următor o să deschidem. Frate, o să fim și dacă vă plăcut episodul, nu uitați să lăsați un mirobolan like, să fiți și voi atenți pentru că o să deschidem chestul acum. Adică după ce filmez ăsta, mai filmez unul. Și ne vedeți cu o dată viitoare.